imagina, né? Sabe que foi o cara Severino, isso, eu acho que deixou esse símbolo. Isso, Deus te ouve. Uma grande desmarca, esse tipo de coisa. Era essa, uma cara da... Dar... Só só de marca. Cine nu are o carte apărută la editura Timp din Reșița este deja suspect. Că nu are valoarea celor care publică la această editură, fiindcă literatul George Burman este cel care a făcut sau să se răspândească renumele aceste edituri peste tot, tocmai prin calitatea în care, prin nivelul ridicat în care apar aceste cărți și prin erudiția pe care o stăpânește și îl ajută să publice în domenii foarte largi. O să rog să ne prezinte puțin editura și ultimele apariții și perspective. Sigur, într-o împrejurare ca asta, fiind singurul editor de aici, de la masă, sunt și cel mai mare, cel mai important, cel mai, v-a zis, domnul Danilă, cât de mare sunt. Atât cât dar mă ridic în picioare, cred că văd până în ultimul rând. Deci sunt mare. Am venit azi dimineață de la, un salon al cărții, unde au fost prezente, timp de aproape o săptămână, 70 și nu știu câte, să zicem 78 de edituri din țară, unele foarte importante, altele mai mici. Așa cum este editura Timp din Reșița, hai să coborâm pe pământ și să recunoaștem. Suntem o editură mică, o editură cu un profil local, interesată, sigur, de o vizire enciclopedică, în sensul că de istorie, istorie culturală, poezie, proză și așa mai departe, dar cu precădere axată pe Banat, pe localitățile Banatului, pe cultura bănățeană, o arie de interes care, probabil, pentru alte zone, ar fi mult mai restrânsă sau mult mai puțin importantă sau relevantă. Dincolo de faptul că asta e situația, noi ne străduim ca să ducem la capăt niște proiecte prin care să luminăm cât mai bine acest pol de țară. Sigur, noi ne ocupăm de Banatul Montan, de Banatul de Munte, excludem din preocupări Lugojul, Timișoara și zona de Câmpie, pentru că Timișoara, Lugojul și zona de Câmpie se promovează singure foarte bine. Există aici, la dumneavoastră, tradiții extraordinare, oameni deosebit de valoroși, au fost, sunt și vor fi. Despre editură, câteva cuvinte. Aceasta este o carte despre editura Timpul, prima denumire a editurii noastre. După 10 ani de frumoasă conviețuire pe editura Timpul din Iași, am fost somați de avocații marelui scriitor Castian Maria Scrivăr, mare manager al editurii de acolo, să ne schimbăm denumirea ca dintre o încurcăm cu relațiile internaționale, mondiale și universale și ne-am conformat. Și de atunci, din 2004, editura se numește editura Timp. La 2004, odată cu încheierea activității editurii, am făcut această carte, această monografie, care are vreo 250 de pagini, tratând activitatea editurii, cronologia, evenimentele, lista, catalogul cărților și așa mai departe, nu intru în detalii. De atunci am spus, sub egida subtitulatura editurii Timp, apar în continuare cărți în aceeași arie de preocupări care am consemnat. Aș dori să spun doar că printre aceste mari probleme, sigur, figurează și ceea ce, în termen generic de la această revistă, ar fi cultura tradițională. Nu intru în detalii, pentru că eu, în calitate de simplu, lucrător acolo, așa, din când în când, atunci când primesc materiale și trebuie să le spec, mă redactez, le încă nu sunt foarte dumirit ce-ar fi această cultură tradițională. Și a zis-o foarte bine Angelica. Noi toți încercăm, înainte de orice, să ne definim conceptul
și obiectivul revistei. Pentru că să faci o revistă de cultură tradițională, trebuie să operezi, să știi exact totuși ce e a cultură tradițională. Și conceptul în sine a fost discutat în cadrul unor colocvii cu câțiva specialiști. Și conceptul în sine urmează, face obiectul în acest număr, punea închete la care răspund oameni cu greutatea semnăturii și care în continuare va fi dezvoltată până când se va lumina din vari unghiuri de vedere ideea aceasta de cultură tradițională. Este un concept mai nou și nu se rezumă la folclor niciun caz, nu se rezumă nici la cultura populară. Și numai din punctul meu de vedere, include inclusiv tradiția care nu ține de viața satului, care trebuie să țină de viața orașului, de viața urbană, pentru că în Banat orașele și industria au o vechime foarte mare și au impus și o anumită tradiție. Trebuie și de asta să studiem, să nu rămânem doar la ideea de folclor, la ideea de cântec și voievode. Tradiția, din acest punct de vedere, are în ei o varietate de aspecte și dacă ar fi să ne, nu știu, să ne întrebăm care e deosebirea dintre muncitori și țărani, deja vom vedea că, în timp ce țăranii sunt supuși naturii și de Dumnezeu, pentru că toți sunt supuși de Dumnezeu, dar țăranii cu precădere, în timp ce muncitorii sunt supuși patronului și lor mici, fiind sub cupola sau sub acoperișul halelor industriale, pe ei nu-i mai faște nici furtuna, nici trăznetul și ca atare sunt și mai puțin credincioși și ca atare de aici derivă o seamă de alte caracteristici care îi diferențiază și care în istorie s-au putut vedea ce și cum au putut să determine ca decizii, ca alunecări sau ca, nu știu, perspective mai mult sau mai puțin plăcute sau luminoase sau beneficiare. Nu intru acum în detalii pentru că nu ăsta este rostul. Rostul meu era doar să prezint editura și câteva cărți, dar am alunecat, atras de capcana pe care am întins-o de șef al revistei, cu această revistă și cu ideea de cultură tradițională. Spun câteva cuvinte că, în cadrul editurii, între alte lucruri, există o mulțime de cărți, am tipărit o mulțime de cărți, care valorifică folclorul, care valorifică tradițiile culturale bănățene. Un autor destul de publicat, este Marco Mieri de Ram, conferențial universitar, doctor, autor al foarte multor monografii, să citesc doar pe Simon Magiuca, al unor cărți care au această titulatură. Memorial, urmează, memoriale folclori, memorial lingvistic și etno, pentru că ideea de memorial include ideea de memorie, include ideea de valorificare, de consemnare, de așezare pentru eternitatea viitoare. Sunt monografii, o monografie a satului Boiu, care s-a născut, sunt trei culegeri de, așa zis, memorial etnofolcloric, culegeri de poezie și cântece, hai să zicem populare, da? În două dintre ele, în al treilea, e foarte important, există o bibliografie bine pusă la punct pentru acest domeniu. Celelalte cărți pe care le-am publicat nu le mai consemnez, aparțin la alte instituții și nu am voie să mă amestec în treburile interne ale altor state. Dar vreau să îl citesc de asemenea pe Dumitru Șompan, profesorul universitar, doctor și celelalte, viitor membru corespondent al Academiei, domnul Deleanu este deja academician.
domnul profesor Ciopan, care între altele, după tentative eșuate din cauza prețului pe care l-a oferit editura, în sfârșit am publicat o carte a dumneavoastră, care este o sumă de prea rapide texte relativ la revista Vasiova din Focșa, alătată Mancea, și este folclorul și etnografia din revista Vasiova. Revista Vasiova e foarte interesantă din acest punct de vedere, oferă un documentar extraordinar, chit că tata Oancea este un personaj pitoresc, dar fără valoare pentru unii, dar revista, în schimb, colecția în totalitate este opera lui și el, prin asta, va rămâne în istoria Banatului, în istoria culturii bănețe. Cine studiază această colecție o să vadă și de ce. Editura Timp a publicat cărți despre folcloriști de genul Enea Hodoș, la Caransebe și unul dintre ei și cei mai importanți cunoscători de folclor, sau despre interpreți, pe cum Aurelia Fătu Răduțu sau George Mătoia Crai. Și eu însă am publicat o carte despre un folclorist, un coregraf, care a fost Afilon Lațcu. Afilon de la Grimboca, de lângă Progace, de lângă cimitir. Casa lui este lângă cimitir și casa lui Veșnicu este în cimitir. Din Grimboca. Am făcut o carte după ce am aflat că Afilon este bolnav de cancer. Am avut atunci curajul de a merge la el și de a înregistra o seamă de casete, de discuții despre viața lui, despre drumul dansului din Grimboca pe scenele lumii, în Olanda și în multe alte țări ale lumii. Și a ieșit o carte suficient de interesantă ca să fie la limita dintre jurnalism și literatură și poate chiar un roman în care personajul și vocea cea mai puternică, desigur, este Afilon Lațcu. Eu am pus doar niște întrebări naive, anume ca să-l stârnesc. Am avut acest curaj până într-un anumit moment al existenței lui, mai puțin ultima parte, când știți și dumneavoastră, dacă nu știți, vă spun, când un bolnav de cancer dintr-un om, cum era el, un omănoc, cum se zice în Banat, ajunsese în copil. Am încheiat citatea. Despre scriitorii țărani din Banat, am publicat câteva cărți, una prima e o broșură, așa, e o carte. Un inginer, Iosif Stănină, din Căraș, un fenomen bănățean, țăran scriitor, țăran gazetar, țăran compozitor, a adunat el toate datele posibile despre scriitorii din Banat. Și un poet care e contemporanul nostru, Nicolae Iremia, a scris această carte foarte frumoasă, țărani, scriitori și scriitori țărani. Sunt trei categorii aici. Bine alese personajele lui. Este o carte despre țărani, dintr-un ciclu care va continua cu un volum care se intitulează Povești de adormit țărani. Fiindcă mai toate guvernele din ultimele decenii, ca să nu zicem încă mai mult, oferă țăranilor doar povești ca să-i adoarmă cu anumite prilejuri sau, mă rog, să-i îngrozească, să vină la voci și cam atât. Aceasta era cartea cu Afilon. Și continuăm, pentru că sunt alături de noi oameni care colaborează la revistă și care, până la urmă, susțin această idee de cultură tradițională, de folclor, de obiceiuri, de putere a tradiției până la urmă. O altfel de carte este aceasta pe care a scris-o și oferă Adela Bunicindă, perspective narrative în basmul cu contemporan. Se pleacă de la basm, dar nu se rămâne la basm, ci se trece la basm cult și nici măcar la orice fel de basm cult, ci de basm cult postmodern. Aici principala carte pe care o analizează autoarea este Enciclopedia Zmeilor, la Mircea Cărturescu, în care, desigur, se așează și alți autori.
pe care îi tratează dintr-o perspectivă teoretică, despre care nu sunt eu în măsură să spun cele mai multe detalii sau aprecieri, o să o las pe autoare. Dar vreau să închei spunând că apariția acestei reviste Medea este un semn bun și în jurul ei se încearcă coagularea unor forțe, a unor autori, a unor idei prin care să se promoveze tradiția, prin care tradiția, cum zice un autor despre Eminescu, să-i spun și numele pentru că e necesar, Ioan Stanomir, scrie o carte despre Eminescu, sub acest titlu, Tradiția ca profeție politică. Este o profeție, tradiția, în măsura în care o avem și o promovăm sau o excludem. Avem sau nu avem viitor, în măsura în care ne așezăm pe această tradiție, o promovăm, o ridicăm, o valorificăm, îi dăm o bogăție mai mare chiar decât a avut-o. Noi, din păcate, renunțăm la tradiție și nu întotdeauna facem bine, chiar dacă astăzi este imposibil să se mai poarte oamenii în costume populare la oraș, sau este imposibil să promovăm dansul popular așa cum a fost el în patra satului, sau alte multe lucruri sunt imposibile. Costumul nu mai se face din incine cânepă și nu avem ce să facem. Ieri am fost într-o excursie în județul Hunedoara, la Castelul Corvineștilor și la cele două capitale dacice sau dacoromane, la Salnița de Tuza, aceea despre Hațec, care încă oferă, mă rog, amfiteatru și câteva clădiri sau resturi și dincolo la daci, nu le știe. Și am aflat suficient de multe lucruri și despre aceste tradiții și nu e vorba numai de tradițiile care, pentru care nu avem documente, ci și despre tradiții pentru care avem documente. Spre exemplu, eu știu, nobilii din secolele care vreți, 15, 16, 17, sau mai târziu, de câte ori se spălau pe an, sau de câte ori nu se spălau, sau unde, și de ce, și cum. Și este foarte interesant și acest, și acest aspect, și ține de tradiție, și de sănătate, și de evoluție, și așa mai departe. Dacă îmi permite, domnul Simeon,